Dacă nici ție nu-ți merge camera video pe Messenger când încerci să suni o persoană dragă sau pe oricine altcineva, să știți că este o problemă de la Facebook. Vreau să vă spun recent ce am pățit eu, pentru că în continuare, dragii mei părinți, mama și tata, folosesc aplicația Facebook și anume Messenger și de foarte multe ori când vorbim, noi vorbim pe Messenger. Și ce am pățit eu, de exemplu, astăzi a fost că am sunat-o pe mama și efectiv eu mă vedeam, dar nu o vedeam pe ea. Și ea la fel îmi spunea că mamă, nu te văd. A doua oară l-am sunat pe tata, aceeași poveste. Am crezut că poate fi din cauza încălzirii telefonului. Sau am crezut că poate fi ceva din cauza update-ului pe care îl necesită aplicațiile astea, știți, de obicei. Și bineînțeles că am făcut un research pe Google, la review-uri, pe TikTok și am găsit ceva foarte tare. Problema nu este la mine, problema este la mai multă lume, pentru că, uitați-vă și voi, când sunt pe apel cu o persoană și vreau să intru, de exemplu, în Photometeo și pun apelul jos în colț, mă rog, ideea e că nu merge. Aici la fel, rezolvați problema, nu se poate suna pe video, nu se vede pe nicio parte, am S24 Ultra. Stați că mai am. Și uitați-vă și voi ce mai zice cineva aici. După ultima actualizare, când sun video, se face ecranul negru. Dacă încerc să ies și să intru iar, se face alb. Deci, nu doar eu am pățit-o. Deci, oameni buni, nu vă panicați. Pentru că sunt foarte multe persoane care vorbesc despre situația asta și n-am văzut pe nimeni pe TikTok să vorbească despre această situație. Și așa că am ieșit eu în față. De ce am ieșit? Pentru că eu am pățit-o și de asta. Și haideți să vă spun de ce se poate întâmpla chestia asta acum. Deoarece, în ultima vreme, Facebook-ul și Messenger-ul și toate aplicațiile astea nu prea au mai avut, așa știți, reclamă și nu prea a mai fost folosit în special de tineri. Da? În mare parte, aplicația asta bănuiesc că este folosită de părinții noștri, adică 40-50 plus, nu? Și eu consider că este o strategie de marketing ca ceva să nu funcționeze, că vă dați seama că, uite, cineva la 70 de ani care nu știe de ce nu-i merge Messenger-ul când sună pe cineva, crede că are vreo problemă telefonul. Așa că, oameni buni, până la următoarele update-uri, nu vă panicați. Cu siguranță, uite, eu am făcut clipul ăsta, a ajuns la foarte multă lume, au gândit-o bine ăștia, da? Nu mai folosiți Messenger-ul decât pentru apel din ăsta, audio, nu mai folosiți video, că momentan nu merge. Și chestia asta se întâmplă de 2-3 zile, da? Să sperăm că se va rezolva! Și dacă vreți să ajutați pe cineva care are aceste probleme, trimiteți-le videoclipul ăsta, da, ca să-i liniștim. Dă un like și un follow dacă te-am ajutat și hai să fie bine! Facebook la putere!